Două zile de runde foarte intense ne-au adus în punctul acesta. Marea finală, care vă pune în fața dumneavoastră cele mai bune două echipe de această competiție. Din nou, capitala dezbaterii, și pentru asta dorim să mulțumim celor care au putut să facă posibil acest eveniment. St. George Cultivate 14 a fost organizat de Asociația Tineret de Go, în parteneriat cu Ardor și Agora, cu sprijinul Cobalac, care pentru a patra oară se alătură siglei St. George Cultivate, cu sprijinul Zizin, apă minerală, cu sprijinul Amigo Intercost și cu sprijinul Dimensions Hit Music Festival, care este un festival retro și vă recomand să mergeți la el.
Voi vedeți cele 3 zile frumoase de competiție, dar pentru aceste 3 zile se întâmplă foarte multe lucruri în spate și e suportul la foarte multe entități ca lucrurile acestea să se întâmple. Și pentru care aceasta vreau să mulțumesc câteva entități. Primul an, evenimentul ăsta a fost promovat de Observatorul de Covasna, covasnamedia.ro și VP Radio, ca să știe lumea că facem dezbaterile. Acesta a fost cu suportul logistic oferit de Colegiul Național Mihai Viteazu, unde am avut locația de joc, am avut cazări la Colegiul Rosie Mico, la Palatul Copiilor, la Brâncuști, știți toate exemplele. Mai mult decât atâta, competiția asta a fost organizată și cu ajutorul sponsorilor, care au făcut realmente competiția asta să fie aici și să vă aflați voi aici. Sunt foarte mulți. Sunt Expert Cafe Distribution, Freestore, Cafe Cappuccino, Dr. Office, Hotel Fidelisa, Striber FT, Asociația Salvatore, Art Printer. Ei sunt cei care stau în spatele competiției pe care o vedeți acum. Fără alte adăugiri, pentru a trece direct la subiectul final, o să invităm în fața cerul finale pe Alexandra Firescu pentru a prezenta moțiunea și echipele care vor dezbate. Bună tuturor! Eu sunt Alexandra și voi fi cerul finalei de astăzi, unde am onoarea să arbitrez în echipa guvernului Lazar București. Alexandra Rizoiu, Mara Buga și Teodor Grama, felicitări! În echipa opoziției avem echipa Ocult Records, formată din Alex Chipar, Horațiu Roncov și Robert Barbu. Moțiunea care se va dezbate astăzi este: acest Parlament nu ar fi permis politicienilor și înalților funcționari de stat care au activat sub regimul comunist român să ocupe poziții publice după căderea acestuia. Veți vedea o dezbatere între o echipă a guvernului și o echipă a opoziției, 6 discursuri constructive, alternative de la fiecare echipă, după care 2 discursuri sumative. Panelul de arbitri, care va decide cine este marele câștigător al Stranger City of Debate, ediția numărul 14, este format din Cosmin Tenier, Mihai Oprea, Sântiana Miu, Nina Renata Pop, Irina Maier și Alexandra Firescu. Fără alte adăugiri, îi dau cuvântul primului vorbitor al echipei guvernului pentru a deschide dezbaterea de astăzi. Dacă vorbesc așa, e ok? Amazing. Nu știu ce blestem a fost pe țara asta, de până la urmă a trebuit să alegem tot între 2 comuniști. Noi astăzi vrem să vă spunem că asta nu trebuia să fie o opțiune. O să începem cu niște definiții. Ce înseamnă politician? Absolut orice, de la membru de guvern, membru al Parlamentului, primar, consilier și persoane aflate în poziții de putere în PCR. Ce înțelege prin înalți funcționari de stat? Aici ne gândim la prefecți, inspectori și magistrați cu funcții superioare. Și poziția publică este oricare de mai sus, plus poliție și armată. Ce credem noi că ar fi trebuit să se întâmple? Imediat după 89 ar fi trebuit să se creeze o comisie formată din juriști, sociologi și ei ar fi trebuit să elibereze un certificat pentru fiecare persoană care candidează sau urmează să fie numită într-o funcție pe care am numit-o anterior și ar fi trebuit să spună, în primul rând, dacă persoana respectivă este compatibilă și, în al doilea rând, ar fi făcut public acest certificat. Acum, noi în această dezbatere o să vă aducem 2 argumente. Primul, despre cum această măsură oferă dreptate și de ce este important să se întâmple lucrul ăsta. Și a doua, despre cum această măsură rupe continuitatea unor practici abuzive din cauza cărora suferim noi astăzi în timeline-ul real. Să trecem la primul. Este măsura cea mai eficientă de a oferi dreptate victimelor și este important ca statul să facă lucrul ăsta. Punct de contextualizare. Când vorbim despre comunism, vorbim despre un sistem absolut odios.
Vorbim despre sistemul care a avut securitatea, o poliție politică care băgase frica în fiecare nivel al societății, până în punctul în care nu avea încredere în membrii familiei tale. Vorbim despre raționalizarea alimentelor și bunurilor, ceea ce înseamnă că te duci la alimentare și nu găsești mâncare acolo, sau că nu ai curent când ai nevoie de chestia asta. Și 3, putem să vorbim despre tortura din penitenciare. Condițiile îngrozitoare pe care trebuia să le îndure deținuții politici care umpleau acele instituții. Considerăm că putem să fim de acord cu toții că acest sistem a fost abuziv și că drepturile oamenilor erau încălcate în fiecare zi și lucrurile astea ar trebui să fie recompensate într-un fel. Ceea ce vă spunem noi este că lustrația este cea mai justă măsură din 2 motive principale. 1. Despre drepturi și responsabilități. În societate, noi dăm drepturi oamenilor cu prezumția că le vor folosi bine. Asta înseamnă că te lăsăm să candidezi în funcții publice, te lăsăm să fii numit în anumite funcții, pentru că presupunem că tu o să le folosești într-un fel legitim și nu o să rănești oamenii cu funcția asta. Ce se întâmplă însă în momentul în care nu faci asta? În momentul în care ne demonstrezi sistematic că nu ești în stare să-ți folosești funcția fără să abuzezi de ea. Ăla e punctul în care noi considerăm că statul are legitimitatea să pună stop și să nu le mai dea acest drept în continuare. Da. Ok. De ce au votat oamenii cu Iliescu? Ok. Aici este o foarte mare combinație de 1. Nu aveau alternative. De ce? Nu pentru că nu existau alți oameni capabili, ci pentru că Iliescu controla toată media. Iliescu era singurul lucru pe care oamenii știau, dar despre asta o să vorbească mai mult Mara. Continuând la de ce această măsură este justă. Al doilea punct de vedere este că e un mesaj din partea statului. Imediat după o revoluție, este foarte important ca noul stat să aibă un mesaj oficial. Ce crede noul stat despre fostul regim? Credem că este foarte, foarte important ca statul român să spună din start aceste lucruri nu sunt tolerabile. Aceste lucruri nu se vor mai întâmpla în continuare. De ce? În primul rând, pentru că noul stat, legitimitatea lui vine din Revoluție. Vine din faptul că oamenii s-au ridicat în marile orașe ale țării și au spus noi nu mai vrem acest regim. Ăla e punctul în care legitimitatea întregului stat român modern vine dintr-o revoluție în care oameni, de exemplu la Timișoara, scriau în proclamație că ei își doresc ca pe următoarele legislaturi să nu mai existe oamenii ăștia. Tocmai pentru că erau conștienți de tot răul pe care l-au produs. Sigur, aici vine încă un răspuns la ce m-a întrebat Fichi. De ce totuși l-au votat? Pentru că aici nu existau alternative, dar în timeline-ul nostru ar fi existat. Aici o să vorbesc mai mult pe al doilea argument. Așa că noi considerăm, la finalul acestui argument, că lucrul cu care ar trebui să rămâneți este că e de datoria statului să arate că practicile astea abuzive nu se vor mai întâmpla. Este important pentru cetățeni să știe că sunt siguri în noul stat. Este important, în general, ca principiu, ca statul să apere anumite lucruri, de genul securitate și prezervarea drepturilor lor. Acum, argumentul 2. Despre cum aceasta este o modalitate de a rupe continuitatea față de niște practici abuzive ale comunismului. Pentru că dacă e nevoie să vorbim despre comunism, nu trebuie să vorbim doar despre practicile abuzive de la punctul anterior. E vorba acum darea și luarea de literal la ordinea zilei. E vorba despre faptul că nepotismul era felul principal în care oamenii erau angajați în funcții de putere. Din păcate pentru noi, practicile astea nu au murit odată cu Ceaușescu. Practicile astea sunt în continuare în societatea noastră și este regretabil. Acum, să vă explicăm de ce s-a întâmplat. În primul rând, în timpul comunismului, ăsta era modus operandi al sistemului de administrație și al sistemului politic. Vorbim despre lucruri, orice, de la lucruri foarte mici, de genul, nu puteai să ai nicio funcție de conducere nicăieri, chiar dacă funcția respectivă nu era prin natura ei politică. De exemplu, director de școală, director de spital. Nu puteai să te afli în funcțiile astea decât dacă erai parte din Partidul Comunist, dar parte din Partidul Comunist care să aibă susținerea acestui partid. Ăsta este punctul în care e regretabil. De ce? Pentru că, din păcate, asta ne guvernează și acum societatea. Din păcate, și acum, politica se bagă în mult prea multe lucruri. Și acum este mai important să știi pe cineva unde trebuie, decât să fii tu competent pentru funcția respectivă. Alt lucru. Nu mulțumesc. Imediat după Revoluție. În momentul ăla în care oamenii care se auto-intitulau revoluționari, oamenii de genul lui Iliescu, s-au apucat ei să pună bazele noului stat. Și lor să facă ceea ce spuneau pe hârtie, și anume să spună că vor elibera România și le vor da oamenilor drepturile înapoi. Ceea ce făceau este că făceau aceleași mânării care se întâmplau pe timpul comunismului. Exemple, imediat după Revoluție, în anii 90, se dădeau decrete prezidențiale în care taxele vamale erau abolite pentru o zi. Ziua în care prietenul cuiva venea cu un vapor din
care o făceau comuniști. Cum ne putem aștepta ca statul nostru de acum, în 2020, să fie unul legitim, în momentul în care pe asta este clădit? Cum ne putem aștepta să nu avem o țară în care să fie guvernată mai degrabă prin OUG-uri decât prin altceva? Cum ne putem aștepta să nu avem un fost ministru al sănătății care să ia mită ca să dea proiecte și ca să poată să ne păzească de chestii de genul coronavirus? Cum putem să ne așteptăm să avem oameni competenți? Nu ne putem aștepta. Pentru că corupția asta este lucrul cu care te lupți din vârf. Corupția se propagă în momentul în care oamenii din vârf, 1, o continuă și 2, închid ochii la ea. În momentul în care clasa asta politică ar fi fost alta, atunci lucrurile nu s-ar fi continuat. De ce? Pentru că alternativa erau partidele istorice. Oamenii care nu au făcut parte din PCR, oamenii care nu aveau toate mentalitățile astea de genul eu nu pot să continui în funcția mea decât dacă dau mită. Așa au intrat oamenii ăștia în politică, așa au ieșit oamenii ăștia din politică, cu aceste mentalități în cap. Este foarte puțin probabil să se dezică de ele. Deci ce s-ar fi întâmplat în realitate dacă s-ar fi aplicat moțiunea? Păi, acceptăm, la început nu ar fi existat altă alternativă decât oameni de genul Rațiu sau Câmpean. Și oamenii i-ar fi votat. Două posibilități aici. 1. Oamenilor le-ar fi plăcut această guvernare, ar fi fost de acord cu ea. În acel caz, toate bune și frumoase. Dacă nu, nu le-ar fi plăcut și ar fi votat după aia cu alți oameni, pentru că s-ar fi creat noi partide. Deci, în orice parte a casei, oamenii ar fi fost reprezentați într-un fel sau altul de niște principii mult mai importante decât nepotismul și corupția. Considerăm că lustrația ar fi trebuit să se întâmple. Mulțumesc! Ce să fac? Pofta. Chestiile astea se întâmplă așa de ușor. Facem asta de când m-am născut și de când am reușit să conștientizez. Arătăm cu degetul. Aruncăm vina pentru deciziile noastre greșite tot timpul pe altcineva. Măi, la naiba cu politicienii ăștia de nu-mi fac mie viața bună. La naiba cu politicienii ăștia de nu mă ridică pe mine din pat să-mi facă treaba. La naiba cu politicienii pe care eu i-am ales. Mi se pare că e foarte ușor să nu ne asumăm greșelile din trecut și să spunem că lucrurile ar fi fost mai simple dacă ar fi luat cineva decizia corectă pentru noi. Ori, asta nu e democrație și dacă asta ne dorim, nu așa funcționează lucrurile, cel puțin nu în statele europene. Bun, 3 puncte de contraargumentare. 1. Legat de faptul că lăsăm doar politicienii care pot să ne facă bine. Măi, din nou, nici măcar, democrația nici măcar asta nu face. Nu este doar despre oamenii care îți fac pur și simplu bine. E vorba despre oamenii care ai încredere să ia deciziile pentru tine. Asta este, e un contract social în care delegi autoritatea altcuiva. Ori, care sunt criteriile astea pe care tu le alegi, sunt strict subiective și sunt strict de responsabilitatea ta. Dacă tu vrei să alegi pe cineva care și știi că o să-ți facă rău și totuși iei decizia, ești total responsabil de consecințe. Nu e nimeni aici să ia deciziile pentru tine. Că de asta nu ne plăcea comunismul, nu? Că luau alți oameni deciziile pentru noi. Că ne-au luat casele ca să ne spună nouă unde să stăm, cum să lucrăm, cât să lucrăm. Mai departe, următorul punct. Mi se pare că este aberant ca oamenii să nu fi votat. Adică să nu fi votat cu alternativa. Au crezut că au făcut revoluția și apoi putem să-i alegem tot pe ei. Mi se pare că ce au făcut oamenii de la Revoluție este că au vrut ca sistemul să pice. Punct. Sistemul a picat. Au vrut ca oamenii să se schimbe, să nu mai fie violență. Și oamenii s-au schimbat. N-a mai fost violență. Ori, sigur, lucrul nu s-a dus la perfecție. Evident că n-am avut o democrație perfect funcțională, un sistem economic perfect capabil. Nici măcar acum nu avem, evident. Dar lucrurile n-aveau cum se întâmple așa pur și simplu. Aveam nevoie de o tranziție. Aveam de gând să suferim pentru lucrurile care s-au întâmplat. Mi se pare că realitatea este că chiar s-au schimbat lucrurile. Lucrurile care s-au cerut s-au schimbat. Iliescu nu a mințit absolut nimic din ce urma să zică la televizor. Toate lucrurile pentru care oamenii l-au crezut și l-au votat chiar au fost îndeplinite. Nu în ultimul rând, al 3-lea punct legat de corupție.
Mă, corupția există și în statele democratice. Corupția există în orice fel de sistem. E o chestie inerent umană și să ne spună că corupția există doar datorită sistemului comunist este pur și simplu o chestie din asta de, măi, ei erau acolo, ei au făcut corupție. Da, dacă erau alții, făceau alții corupție. Mi se pare că la nivelul ăsta corupția nu este deloc comparabilă, deloc total exclusivă și nu ni se demonstrează niciun fel. Sigur, aveau putere, dar alți oameni ar fi urmat să dobândească puterea aia statală și să o folosească în propriile interese. Nu mulțumesc. Și atunci, punctele constructive. O să vorbim despre două lucruri. Despre stabilitate, ce își doreau oamenii, ce ne dorim noi, și despre alternative. Măi, în primul rând, după Revoluție și după schimbarea partidului și practic a sistemului politic, oamenii erau confuzi, speriați de-a dreptul, din vari motive. Nu mai știai, era vorba de siguranța jobului. Cine știe ce urma să se întâmple cu tine în ziua de mâine? Era vorba de investitorii externi de care ne era frică. Cum să vină germanul să mă patroneze? Cine știe ce-mi face? Era chiar o povară libertatea asta, pentru că deodată, dintr-un sistem complet dirijat, eu trebuia să iau decizii pentru mine. Și mai rău, eu eram responsabil pentru ce mi se întâmpla. Asta era ceva ce românii pare că nici acum nu vor să accepte. Faptul că ei sunt responsabili pentru lucrurile care li se întâmplă. Eram extraordinar de speriați. Și, până la urmă, comunismul chiar a fost o parte relevantă și importantă din viața oamenilor de atunci. În comunism au avut parte de joburi, au lucrat, au avut loc urbanizare, au fost toți oameni de la sat puși în oraș, puși în case să lucreze în fabrici, nu să lucreze pământul. Și au construit familii, au avut copii, au avut realizări. Comunismul nu numai că a creat o nostalgie, a format toți oamenii respectivi. Ori, mi se pare că este rezonabil să înțelegem că parcă n-au vrut să aleagă alți oameni, oamenii care le reprezentau fricile și care, evident, nu reușeau să le aducă lucruri comparabile cu ceea ce trăiseră ei până atunci. Și ce a fost Iliescu? Iliescu a fost un reper. Iliescu a fost un lider. Oamenii așteptau, nu mulțumesc, oamenii așteptau în fiecare seară să apară Iliescu la televizor să le zică ce se întâmplă cu țara. Da, domnule, sunt speriat, sunt confuz. Iliescu a fost omul care a reușit să aline suferința oamenilor respectivi și să fie un ghid pentru ei. Sigur, poate nu a fost cel mai bun din toți oamenii care ar fi putut să vină la conducere, dar deseori, nu mulțumesc, opțiunea cea mai bună nu este cea care este aleasă, dar mi se pare că au fost exact lucrurile de care oamenii aveau nevoie. Aveau nevoie de stabilitate, aveau nevoie de siguranță, aveau nevoie ca fricile lor să vină cu un răspuns și să nu fie mai mult să fie amplificate de celelalte discursuri. Da, te rog. De ce Iliescu, în mod unic, e singura persoană care ar fi putut să alineze toate fricile românilor? Numai el a făcut-o. Nu am un alt răspuns. Serios, ceilalți oameni chiar nu, adică în discursurile lor politice nu au încercat o altă alternativă. Asta e o chestie empirică. Bun. 2. Alternative. Măi, la alegerile prezidențiale, cine au venit? Au venit Ion Rațiu din exil, au venit oamenii care n-au mâncat salam cu soia cu noi. Asta a fost o chestie aparent foarte relevantă pentru români, dar pot să înțeleg oarecum. Aveau nevoie de unul de-al lor care să fie acolo, să-i conducă. Nu aveau cum să aibă încredere în altcineva și mi se pare just dintr-un punct de vedere democratic. Mai mult, veneau și vorbeau despre lucruri abstracte. Iliescu empatiza. Ion Rațiu a venit să spună pentru prima oară ceva ce eu apreciez, nu mă înțelegeți greșit, dar ceva ce era imposibil de înțeles atunci de 95% din populație. 5% erau intelectuali, așa am calculat. Mi se pare că oamenii respectivi oamenii respectivi aveau nevoie de un Iliescu care empatiza cu ei, nu de fraza cu mi-aș da și ultima picătură de sânge ca să ai tot dreptul să mă contrazici sau să ai o părere diferită de mine. Ce înțelegea română din fraza asta? Absolut nimic. E evident că au votat cu Iliescu care putea să le răspundă la lucruri pragmatice, nu să vină cu discursuri abstracte pe care ei nu puteau să le înțeleagă. Evident că din cauza sistemului în care au trăit, dar n-aveai cum să faci altfel tranziția. În ultimul rând, ei reprezentau fricile. Ei vorbeau despre privatizare, ei vorbeau despre investiții străine, ei nu încercau deloc să spună hai că o să mergem pas cu pas. Nu, pentru ei, pentru români, ei erau oamenii care vreau să schimbe totul, toată viața lor. Ori, pentru un om, e greu să uiți pur și simplu 30 de ani din viața ta. Știu că n-am vrut să mai fim asupriți, dar n-am mai fost pur și simplu după. Problema este că oamenii nu puteau să arunce pur și simplu la gunoi toate lucrurile pe care le-au trăit. Și atunci, cine să candideze pe lângă prezidențiale? Cine să mai ia conducerea? Noi știam cum funcționează. Era cineva în afara aparatului comunist care să știe cum funcționează treaba asta cu economia, cu politica? Evident că nu. Nu exista societate civilă. Cum
au câștigat Emil Constantinescu în 1996? A spus, o să venim cu 15.000 de specialiști să reformăm țara, dăm jos comunismul. N-au avut unul din 15.000 până în 1996. Nu era o persoană destul de capabilă. L-au pus pe Victor Ciorbea ca și prim-ministru și nu spun că ar fi fost ceva rău, dar era clar că nu era cea mai bună variantă la care te-ai fi așteptat când ai auzit 15.000 de specialiști. Dacă el era cel mai bun, parcă a fost mai bine Iliescu. Și atunci, mai am. Despre securitate și sabotare. Nu e ca și cum, dacă trece moțiunea, știu că e genul ăla de replică cu nu se poate aplica moțiunea. Ideea este că și dacă se aplica moțiunea asta, țara ar fi fost roasă din interior, pentru că avea cea mai șmecheră securitate din toate securitățile din aparatele comuniste. Eram cel mai bine infiltrați. Ce s-ar fi întâmplat? Am fi dat în oamenii democrați, i-am fi mânjit cu noroi, am fi delegitimizat democrația mai tare dacă nu ajungeam ăștia la putere. Din toate motivele astea, Iliescu chiar n-a fost așa de rău. Trecând peste faptul că opoziția nu a reacționat absolut deloc și nu a interacționat cu argumentele noastre, cu primul absolut deloc, cu al doilea doar tangențial, haideți să facem o scurtă contraargumentare la partea lor constructivă. În primul rând, mi se pare regretabil că dacă tu aveai opinii de stânga pentru cum va merge țara ta și așa mai departe, erai obligat să votezi cu foștii comuniști. Pentru că credem că ceea ce ne portretizează ei sunt niște oameni care, da, aveau nevoie de mai multă securitate socială și așa mai departe, dar credem că asta nu putea să fie oferită exclusiv de FSN, exclusiv de foștii comuniști. Vă spunem că în momentul în care aceștia nu le-ar fi fost permis să candideze, ar fi existat oportunitatea să se formeze alte partide de stânga. Și de ce nu s-au format în circunstanțele date? Pentru că FSN-ul era o forță foarte mare. Partidele mici de stânga nu aveau nicio șansă să devină relevante în contextul în care cele trei partide care au fost la putere au fost cele două partide istorice și nu mulțumesc FSN-ul care era format din foștii comuniști, adică niște oameni foarte cunoscuți. Bun. În al doilea rând, guvernul are o retorică destul de condescendentă pentru mentalitatea românilor, la modul că, băi, românii, până la urmă, le-a fost bine în comunism, își doreau să facă asta și mai departe. Vă spunem că asta este exagerat pentru că, până la urmă, a avut loc o revoluție. Nu credem că românii își doreau atât de mult o continuitate. Și mai mult decât atât, vă spunem că ne-au vorbit, nu mulțumesc, despre dreptul la vot. Ceea ce vă spunem este că dreptul la vot nu este absolut, că sunt anumite cazuri în care justiția și hotărârile judecătorești sunt mult mai importante decât a avea posibilitatea de a alege, nu știu, din toate variantele. Vă spunem că comunismul nu este așa cum ni l-au portretizat ei și că nu au interacționat deloc cu portretizarea făcută de Alexandra pe primul vorbitor, cu faptul că a fost un regim atât de odios încât îți era frică să vorbești pe stradă despre niște lucruri care, nu știu, ar putea, chiar și tangențial, să fie interpretate ca împotriva regimului. Îți era frică să vorbești în propria casă pentru că aveai impresia constantă că pereții au urechi și că urmează să fii arestat. Bun. Hai să intrăm, nu mulțumesc, în cele 5 puncte despre discursul meu. În primul rând, vom vorbi despre de ce măsura pe care o propunem este o măsură proporțională, apoi despre cum oferă compensație pentru victimele comunismului, despre cum nu este bine să, nu mulțumesc, îți idolatrizezi conducătorul, despre dezangajarea față de instituțiile statului și despre noua stângă. Bun. Hai să vă intrăm despre primul punct în care vă vorbim despre de ce e o măsură proporțională. Vă spun
spunem că ceea ce încercăm noi să facem este privarea acestor oameni tocmai de dreptul de care au făcut uz când au comis respectivele crime. Credem că în momentul în care ai demonstrat în trecut că nu folosești dreptul de a ocupa poziții publice într-un mod responsabil, este absolut legitim să te privăm de el. De exemplu, este foarte acceptat social că un criminal va ajunge să fie privat de arme pentru că a folosit dreptul de a purta o armă într-un fel neresponsabil. Considerăm că asta se aplică și în cazul ăsta. Dar mai mult decât atât, în al doilea punct vă spunem de ce măsura asta e foarte importantă, pentru că oferă compensații pentru victimele comunismului. Vă spunem că victimele comunismului sunt foarte importante. V-am avertizat deja pe doi vorbitori de ce regimul ăsta a cauzat un număr atât de mare de victime, a fost odios și așa mai departe. Și credem că victimele nu ar trebui să fie forțate să-i vadă pe oamenii ăștia în poziții de putere și de autoritate statală, pentru că provoacă o prelungire a traumelor psihologice. Și credem că nu mulțumesc mesajul pe care îl transmite statul, că ia o măsură împotriva oamenilor care le-au cauzat în mod direct suferințele astea, pentru că ăștia sunt oamenii de la putere, ăștia sunt oamenii care au orchestrat toate lucrurile care se întâmplau în timpul comunismului. Credem că acestea ajung să aibă mult mai multă încredere în stat. Bun. Al treilea punct, vorbim despre idolatrizarea conducătorului, dar ne-am putea asta, da. Legat de toate victimele comunismului care au trebuit să suporte consecințele după, din păcate asta se întâmplă cu minoritățile în democrație. Uite, ceea ce vă spunem noi este că, da, probabil sunt unii oameni care au suferit într-un grad mai mare decât alții. Probabil sunt unii oameni care, nu știu, suntem de acord că oamenii au votat într-un grad foarte mare cu FSN-ul și cu Iliescu și așa mai departe, dar hai să facem un punct de context și să vă explicăm de ce alegerea asta nu a fost una reală. Pentru că Iliescu avea un control mediatic foarte mare, pentru că el era omul pe care îl vedeai în general la televizor, care avea retorici de instigă împotriva celorlalte partide, că ne fură țara și așa mai departe. Credem că Iliescu a devenit o alegere super reală pentru oamenii ăștia, în primul rând pentru că îl cunoșteau și pentru că îl vedeau constant. Credem că în momentul când alți politicieni au fost mult mai reprezentați în media, aceștia au ajuns să fie aleși de popor. De exemplu, în 94, Constantinescu, pentru că a avut și el această reprezentare media despre care vorbim, a putut să devină președinte. Dar hai să vă spunem de ce poate e bine ca cetățenii să nu își idolatrizeze conducătorul, să fie relativ sceptici la lucrurile pe care le face. Credem că, da, ok, probabil într-o măsură, lumea l-a iubit pe Iliescu, dar credem că e mai bine să ai lideri pe care nu iubești, ca să fii sceptic față de măsurile lor, ca să-i tragi la răspundere pentru orice lucru greșit pe care îl fac. Tocmai pentru că a fost idolatrizat Iliescu, credem că chestia asta i-a permis să ia foarte multe măsuri nocive pentru stat, îți mulțumesc, pe care le-a mușamalizat în mai multe feluri și vedem de ce e foarte important să fii sceptic la măsurile pe care le iau conducătorii tăi. Dar în al patrulea punct vă vorbim despre dezangajarea față de instituțiile statului. Pentru că credem că din moment ce v-am confidențat deja pe unul cât de corupt a fost regimul comunist, fentarea sistemului și scepticismul față de instituțiile statului era un lucru foarte comun. Pentru că, nu mulțumesc, nu aveai încredere într-un stat care știai că nu-ți urmărește interesul. Credem că în momentul în care oamenii care au suferit pe urma comunismului văd că, deși a existat o revoluție și așa mai departe, nu s-a întâmplat o schimbare reală. La conducere sunt aceiași oameni, atitudinile astea de neîncredere în stat, de neîncredere în măsurile pe care le ia statul, se vor perpetua și în perioada post-decembristă. Dar mai mult decât atât, hai să vorbim despre noua stângă și despre de ce FSN-ul nu era singura variantă și până la urmă putem să satisfacem dorințele poporului. Vă spunem că, așa cum am zis și la început, ei portretizează o societate care are nevoie de securitate socială, adică de un guvern care să propună astfel de măsuri. Credem că, practic, ei spun că populația ar fi votat cu un partid cu o viziune de stânga. Ceea ce spunem noi este că în momentul în care FSN-ul nu ar mai fi avut o putere atât de mare, încât chiar și oamenii care aveau opinii de stânga și poate ar fi vrut să-și facă alte partide, ajungeau să adere la FSN, pentru că era singura șansă ca să ajungă cumva într-un partid relevant și care urma să ajungă la conducere. Credem că s-ar fi putut forma un partid nou de stânga, chiar dacă, așa cum a zis și Alexandra, probabil nu la primele alegeri, credem că acest lucru s-ar fi întâmplat și ar fi putut să satisfacă dorințele poporului. Vedem un exemplu clar. Vă spunem că în Cehia, unde s-a implementat măsura lustrației, este de foarte mulți ani conducător un
partid de stânga care este format după căderea comunismului din oameni care nu au avut nicio funcție din asta politică înaltă în comunism. Vedem că chestia asta e posibilă, deci astăzi vă spunem că și pe plan principial și pe plan pragmatic ar trebui să votați cu guvernul. Mulțumesc! Se aude așa? La momentul respectiv, în 1990, cineva trebuia să conducă țara. Dacă nu l-aveam pe Iliescu acolo, cine mai era acolo? Ion Rațiu sau Radu Câmpean, pe care vă explică fitii cum populația nu îi înțelegea, nu putea să perceapă ce valori democratice puternice, într-adevăr, promovează ei, dar degeaba valorile democratice sunt de puternice într-un stat care nu e pregătit pentru democrația absolută. În momentul în care nu aveai pregătirea statală a populației de a primi această democrație, ce puteai să faci era doar să instigi populația la a vota în scârbă, la a-i urâ pe oamenii ăia, pentru că nu aveau pe cine să voteze și să se simtă reprezentați de persoana pe care o votează, mai mult poate duceai, nu știu, la alte revoluții, pentru că iarăși nu ne plăcea guvernarea. În contextul în care a venit Ion Iliescu, a oferit alinarea asta oamenilor. A știut cum să se apropie de oameni pe limba lor, cum să-i atragă de partea lui și mai apoi, mai mult decât chestia asta, ce face până la urmă Ion Iliescu? Spune niște chestii, susține niște lucruri în fața populației pe care până la finalul zilei le îndeplinește. Dacă am terminat cu toată treaba asta, vedem cum avem o parte de contraargumentare formată, nu mulțumesc, din două puncte, legate de ce ne explică ei cu comisia asta prin care îi alegeai pe respectivii, urmând ca mai apoi să facem un reportret, toată partea de contraargumentare concret ale ceea ce percepea populația în perioada comunistă, urmând ca mai apoi în partea constructivă să avem un punct despre wording-ul moțiunii în sine și de ce este foarte discriminatoriu și doi la mână, alt punct despre valorile democratice adevărate și cum moțiunea le-ar submina. În contextul moțiunii, vrem democrație, dar ea în sine le subminează. Dacă terminat cu toate clarificările astea, partea de contraargumentare. Și aici avem faptul că nu ni se oferă un spectru prin care această comisie pe care ei ne portretizează astăzi ar putea să stabilească corect cine participă la electorat și cine nu. Până la urmă ne uităm cum, în general, sistemul comunist, mai bine sau mai rău, funcționa pe sisteme destul de secretoase. Aveau o măsură de privacy destul de mare. Ce vă spunem aici este că în momentul în care ai constituit o posibilă comisie de genul acesta, din cine o faci? Din comuniști? Cred că nu vrea nimeni chestia asta. Deci, clar, pică varianta asta, singurii care ar putea să aibă o viziune internă, nu mulțumesc, la ceea ce se întâmplă. Doi la mână, cel mai probabil răspuns, din alți oameni. Problema este că alți oameni nu ar fi știut cum să stabilească ce au făcut și ce nu au făcut acei comuniști din cauza acestei politici destul de secretoase. Vedem cum, nu mulțumesc, din 1989 până în secunda aceasta, nu știm concret pe cine să blamăm pentru Revoluția de la Timișoara. În contexte de genul acesta, vedem cum secretoasele, nu mulțumesc, politici ale sistemului comunist nu ar fi permis în sine o comisie care să funcționeze relevant. Dar mai mult decât atât, până la urmă, să iei o comisie care stabilește cine are voie să candideze și cine nu, în sine este destul de nedemocratic. Nu mulțumesc. Vă spunem că dacă populația se simțea reprezentată de Ion Iliescu la momentul respectiv, ăla este punctul pe care voia populația să-l aibă. În momentul respectiv, subminezi democrația, încercând să o impui, dacă elimini anumiți factori, care până la urmă, dovedit, Ion Iliescu nu făcuse nimic rău până în momentul respectiv. Trecem de chestia asta și mai departe. Vedem cum, nu mulțumesc, ne uităm puțin la cam cum vedea sau cum exista lumea în timpul comunismului. Vedem cum lumea
toată treaba asta cu regimul extrem de opresiv și extrem de agresiv pe care îl vedem portretizat din partea guvernului astăzi, ce se întâmplă e că nu e chiar așa. Și aici, într-adevăr, nu spunem că sistemul comunist este perfect, dar el funcționa așa cum funcționează el prin ideologie. Vă spunem că oamenii nu sufereau de foamete și chestiile astea, într-adevăr, undeva între 1984 și 1989 exista toată treaba cu raționalizarea, dar nimeni n-a murit de foame din cauza chestiei astea. Oamenii au putut să existe în continuare. Dar mai mult, vă spunem că sistemele astea de CAP sau toate lucrurile care se făceau atunci, oamenii munceau la ele și erau mândri că muncesc pentru țară. România era primul exportator de produse agricole din Europa și lumea când muncea la câmp se mândrea cu chestia asta. Vedem cum populația vedea că, uite, comunismul, așa cum este el, cu bune și cu rele, îmi dă un loc de muncă garantat, nu mulțumesc, și îmi dă o casă garantat. Vedem cum în sine lumea nu vedea cu ochi chiar așa de răi comunismul. Vedem că portretarea lor extremistă e puțin faultoasă în dezbaterea de astăzi, spunem. Și totuși, cu bune și cu rele, de ce s-a mai revoltat lumea împotriva comunismului, dacă tot mergeau lucrurile ca Nu spunem că lucrurile mergeau discursul, nu susțin un regim comunist perfect. Însă, nivelul de nemulțumiri pe care îl arătați voi este în sine unul nu chiar așa de mare. Ba mai mult, se crede foarte mult că populația respectivă a fost o parte minoritară care a început revoluția respectivă. Până la urmă, nu știm sigur cât de mult voia toată țara revoluția respectivă sau nu. Trecem mai departe în partea constructivă de caz. Și aici avem două puncte. În primul și în primul rând, la nivel de ordinul moțiunii și de ce este una discriminatorie din stat. La ce ne referim prin chestia asta? E că e o măsură foarte largă. Ce vă spun în partea de contraargumentare, la toată treaba aia cu comisia și de ce nu funcționează în sine, este că moțiunea spune că elimini toți foștii lideri, toți, accent pe toți, care au făcut parte din sistemul comunist înainte de 1989. Deci, de ce e măsura asta foarte largă? Este că, la momentul respectiv, în România, nu aveai facultăți de studii politice, nu puteai să înveți politică decât dacă făceai parte din partid. Așa că, inclusiv oamenii care erau în funcțiile de conducere, nu sunt, unul la mână, neapărat simpatizanți a ideologiei comuniste, dar doi la mână, chiar și așa, ca să poate să aibă un pol decizional în țară, să poate să aibă un cuvânt de spus, acces la orice funcție de putere, nu mulțumesc, trebuiau să joace după regulile comunismului. Într-adevăr, ei făceau parte din Partidul Comunist, dar ca să poată să facă orice fel de chestie în țară, astea erau regulile după care trebuiau să joace atunci. Nu mulțumesc. Vedem cum aveai, vă spune Fichi, oameni aduși de la țară, la oraș, ca să studieze, ca membri de partid, urmând ca mai apoi ei să scaleze în partidul respectiv, să ajungă în funcții de conducere. Vă spunem că oamenii ăia nu erau neapărat cei mai activi simpatizanți ai Partidului Comunist, dar ei, Partidul Comunist le-a oferit lor, nu mulțumesc, oportunitatea de a putea să-și ridice cumva situația și să aibă un oarecare pol decizional în stat. Vă spunem că pe cine altcineva să punem, într-un context în care România nu avea expertiză politică la nimeni, în afară de singura clasă care conducea țara, cea comunistă. Deci pe cine ar fi pus în locul lor, nu prea aveai pe cine, pentru că nimeni nu avea expertiza de a conduce o țară. Să conduci o țară nu înseamnă să fii doar un specialist bun, înseamnă să știi niște mecanisme pe care nu ai cum să le citești, trebuie să le înveți prin practică în sine, legate de valori democratice și cu asta am să închei. Vedem cum, în sine, în dezbaterea de astăzi, ce ne propune echipa guvernului este că, uite, e foarte bine să fi făcut asta cu tranziția democratică cât mai repede, cât mai bine, cât mai originală. Vă spunem că valoarea democratică se pierde în sine în momentul în care ajungi să nu lași anumiți oameni să participe la electorat. Vă spunem că dacă oamenii vor să voteze cu Iliescu, este antidemocratic să nu-i lași, pentru că ai tu impresia că el nu era bun. Vă spunem că populația era singura care putea să spună pe cine sau nu vor să voteze. Dacă vrem să vorbim despre democrație, avem nevoie de reprezentativitate care nu vrem să fie subminată. Cu toate aceste anumite, nu să mă opun.
Se vede dacă vorbesc așa? Super. Dacă e ceva ce am învățat din experiența mea în circuitul de dezbateri, este că prin retorică, sigur, câștigi sala, dar nu câștigi și dezbaterea. E o problemă super mare, ok, nu, asta îmi contrazice punctul. E o problemă super mare atunci când primul vorbitor al opoziției vine aici și nu ne aduce niciun fel de interacțiune reală cu argumentarea noastră și niciun fel de conținut real pe partea lor. Efectiv, tot speech-ul de O1 poate să fie rezumat la aveam nevoie de Iliescu, Iliescu e bun, o să vorbesc în speech-ul meu de ce asta pur și simplu nu e adevărat, dar e super problematic că n-au interacționat cu cazul nostru până acum. Credem că până în momentul ăsta, mare parte din argumentația noastră rămâne în picioare, o să vă explic de ce e atât de importantă și credem că e cam târziu să vină cu toate răspunsurile de care au nevoie pe opoziție 3, deci credem că putem să vă demonstrăm deja de pe speech-ul ăsta de ce am câștigat dezbaterea. Două mari arii de conflict, în primul rând pe principiu, în al doilea rând pe pragmatic. Dar înainte de asta, încă o chestie, încă o notă strategică legată de contențiile legate de model care au apărut pe opoziție 2, în care ne spun că, în esență, nu avem cum să ne dăm seama cine sunt oamenii de care vorbim. Ok, e o diferență între moțiunea asta și a vorbi despre oamenii care au colaborat cu securitatea. Într-adevăr, în cazul securiștilor, e foarte greu să afli chestiile astea, pentru că chestiile astea avea sens să fie secrete. În schimb, vorbim despre ce? Despre politicieni, despre oameni în funcție de conducere. E absurd să ne zici că nu poți afli din arhive cine a fost primar în localitatea X în perioada comunistă. E absurd să ne se zică că nu o să aflăm cine a fost lider de filială în filiala X a Partidului Comunist în timpul perioadei comuniste. Pur și simplu pare că nu dezbat moțiunea, ci încearcă să o transforme în ceva legat de securiști, ceea ce pur și simplu nu e. Primul rând, despre principiu. Deja v-am explicat pe doi vorbitori care au fost ororile reale ale comunismului. Încearcă echipa opoziției să diminueze impactul ororilor respective, dar îmi spunem că în continuare nu există nicio scuză și există în continuare victime ale căror vieți au fost distruse de către brutalitatea regimului comunist. Vorbim despre deținuții politici, adică despre oameni care aveau o opinie politică, care aveau o inițiativă politică, dar pentru că nu se alinia 100% cu aia a regimului, automat erau dați la o parte. Vorbim despre oameni încarcerați în mod abuziv pentru că au rezistat în perioada de naționalizări abuzive și forțate. Oamenii ăștia sunt victime reale ale comunismului despre care echipa opoziției n-a catadixit să ne zică măcar un cuvânt. Mi se pare absolut o lipsă de respect din partea lor pentru suferința reală a oamenilor ăstora. Da. Și ce ne zic ei? Singura interacțiune este pe un POI și că există minorități în democrație. Nu. Astea nu sunt minorități în democrație, sunt oameni abuzați, oameni ale căror vieți au fost distruse, care merită și au nevoie de dreptate și de compensație pe care noi nu le-am oferit-o în niciun fel. Asta ne propunem noi să facem pe echipa guvernului. Deci, pe cine pedepsim? Pedepsim pe oameni care au fost autori direct sau autori morali ai tuturor crimelor ăstora odioase. Adică, ori au votat să dea mână liberă lui Ceaușescu când vine vorba de toate arestările astea abuzive, au votat să nu sancționeze niciun fel organele de poliție care se comportau în mod abuziv cu populația, ori au închis ochii, ori au implementat deciziile astea și în loc să decidă că nu vor să facă ceva care e profund imoral, au preferat să stea în fotoliul lor super confortabil de funcționar public și să implementeze deciziile. Și-au asumat că trebuie să plătească pentru ororile pe care le-au comis, fie prin ignoranța lor, fie în mod direct. Cum îi pedepsim? Le luăm fix dreptul de care au făcut uz atunci când au comis ororile respective. Dreptul de a ocupa funcții publice. Deja v-am explicat pe doi vorbitori de ce fix asta e măsura specifică de care e nevoie ca să oferim compensație reală. Niciun fel de interacțiune până în punctul ăsta. Stă în picioare, nu mai au timp să mai facă asta, să mai interacționeze pe o 3. Și uite, ce ar fi putut să spună și pare că cumva au hintuit că asta vor să spună, e că dreptul la vot e mai important decât dreptatea asta pe care vrem să o oferim oamenilor. Nu e adevărat, pentru că dreptul la vot nu e absolut. În status quo avem hotărâri judecătorești care dispun anularea drepturilor electorale, adică de a fi ales în funcții publice, ale anumitor oameni pentru anumite infracțiuni pe care le-au comis. Ceea ce înseamnă că în status quo recunoaștem că e mai importantă dreptatea și conferirea de compensație pentru victime decât dreptul la vot. Singura lor contenție pe tot punctul legat de principiu e că Iliescu e bun. În primul rând, nu am înțeles niciodată exact, deci e pur și simplu o retorică din asta despre
o secundă, despre omul ăsta salvator de care avea nevoie România, dar niciodată concret nu mi s-a zis de ce specific Iliescu a fost soluția cea mai bună pentru România. O să vă explic, chiar dacă ar fi fost Iliescu și partidele de stânga o soluție bună, de ce avem alternative și pe partea noastră, dar sigur. Știu că poate nu sună bine, dar de ce sunt așa de mulți oameni care vorbesc cu nostalgie despre vremea lui Ceaușescu? Uite, fiți atenți, chiar dacă sunt oameni care regretă perioada comunismului, credem că statul care s-a născut de pe urma Revoluției de la 89 are o datorie mai mare să compenseze victimele fostului regim decât să, nu știu, să-i facă pe fiecare român în parte să se simtă super bine și super, nu știu, primit și super ultra reprezentat, pentru că ei vor neapărat să voteze pe Iliescu și asta înseamnă că Iliescu trebuie să fie președinte. Uite, motivul pentru care nu s-au născut în România alte partide de stânga care în esență propuneau aceleași chestii pe care le propunea și Iliescu. O tranziție mai lină către capitalism, măsuri de protecție socială, lucrurile care, să zicem, sau înțelegem noi din portretizarea echipei opoziției, erau importante pentru oameni. Credem că un partid de genul ăsta nu s-a format pentru că n-a avut loc. Pentru că toți simpatizanții de stânga, toți sindicaliștii, toți oameni cu inclinații de stânga au fost forțați pe vrute, pe nevrute să se alăture FSN-ului și să fie partizani FSN. Vedem că în țări precum Cehia, unde s-a aplicat măsura lustrației, s-au născut partide de stânga cu măsuri socialiste care n-aveau nicio treabă cu fostele partide comuniste și acum în Cehia, spre exemplu, e la guvernare. Credem că așa ceva s-ar fi putut întâmpla și în România și nu înțelegem de ce nu s-ar fi putut întâmpla chestia asta, nu ne explică niciun punct opoziția. Mai mult, credem că oferim o reprezentativitate reală. Dacă chiar ne pasă de oameni, credem că problema pe care o avem inclusiv acum în status quo în România e că multă lume care are inclinații de stânga, dacă vrea să voteze cu stânga, trebuie să voteze implicit cu politicienii corupți de stânga, iar dacă vrea să voteze și cealaltă variantă e pur și simplu dreapta cu care nu e de acord principial. Credem că asta înseamnă că o populație foarte mare din România pur și simplu nu e reprezentată, deci credem că la finalul zilei, pentru că v-am demonstrat de ce e imperios necesar să oferim justiția asta, chiar dacă unora dintre oameni poate nu le-ar plăcea, e important să o facem oricum, am câștigat deja dezbatere de pe punctul ăsta. Dar hai să ne uităm puțin la partea pragmatică. Mi se spune pe vorbitorul lor doi că oamenii trebuie să fie comuniști ca să știe politică. În primul rând, nu suntem siguri care sunt studiile astea atât de necesare ca să fii politician. În al doilea rând, partidele istorice erau pline de oameni care nu erau comuniști și care cumva, cum necum, au știut să facă politică și au guvernat când a fost rândul. Dar mai mult decât atât, un punct cu care n-au interacționat deloc și care rămâne pe partea noastră. Despre corupție. Uite, singura lor interacțiune, de fapt, este că, băi, oricine putea să fie corupt. Și nu ne dăm niciun fel de analiză. Noi v-am explicat că în condițiile în care ai o categorie de oameni pentru care corupția și nepotismul au fost modus operandi atâta vreme, cred că e foarte probabil ca oamenii să continue să fie corupți. Sigur, și pe partea noastră există un risc ca politicienii noi să fie corupți. Dar credem că oricine la care nu avem garanția că o să opereze în aceleași moduri în care a operat pe parcursul a 40 de ani de regim comunist e mai bun decât neocomuniștii, despre care știm sigur că așa se vor comporta și așa vor guverna, pentru că așa știu ei. Ba mai mult decât atâta, e mai bine că lumea nu idolatrizează liderii politici. E mai bine dacă nu toată lumea se uită la Iliescu ca la un tătuc al națiunii, pentru că e mult mai multă responsabilizare a politicienilor. Pentru că chiar le pui sub semnul întrebării deciziile și te gândești dacă sunt bune sau nu. Deci la finalul dezbaterii, în primul rând pentru că vă demonstrăm necesitatea justiției și de ce o obținem pe partea noastră a casei, dar și pentru că avem și alte beneficii pragmatice, câștigăm dezbaterea. Iliescu era văzut de către oameni la momentul acela ca fiind simbolul Revoluției. Era venerat de oameni și era considerat ca fiind motivul pentru care Revoluția a avut loc.
Ei bine, ce s-ar fi întâmplat în momentul în care Iliescu, omul venerat de toată țara, nu ar mai fi putut să candideze din cauza faptului că așa a decis o comisie de intelectuali? Vă spun că lumea s-ar fi revoltat. Am fi avut și mai multă violență, am fi avut probabil o a doua revoluție și țara noastră ar fi fost trimisă în trecut cu încă câteva zeci de ani la nivel de stabilitate socială. Vă spun că Iliescu și faptul că acești oameni au putut să candideze și dreptul lor de a face acest lucru nu a fost privat, ei bine, a oferit o oarecare tranziție mult mai clară și mult mai ușoară pentru populație de la sistemul comunist la o societate democratică. Două arii de conflict în dezbaterea asta. În primul rând o să vorbim de politică și apoi despre populație. Să vorbim de politică. 3 puncte. Primul punct, să vorbim puțin și rapid despre corupție. Și ni se spune că corupția este vina sistemului comunist. Și vă spune că acest lucru este fals. Ne-a zis și Peter că corupția este peste tot. Și mai mult decât atât, ne punem întrebarea, nu mulțumesc, cine are tendința de a fi mai corupt? Niște oameni care până acum nu aveau nicio funcție de conducere, deoarece nu erau într-un partid, niște oameni care se uitau cu invidie la toți oamenii care erau bogați și la oamenii care nu mâncau salam cu soia, sau niște oameni precum Iliescu, care deja au avut o grămadă de funcții administrative în sistemul comunist și nu mai era atât de flămând de putere. Nu mulțumesc. Vă spun că fix alternativa asta de oameni din restul societății care nu au fost comuniști și care nu au avut niciodată contact cu puterea în lumea noastră, în lumea lor, ar fi fost cei mai corupți, nu mulțumesc, ei ar fi făcut aceste fapte de corupție, ei erau cei mai plauzibili să facă acest lucru. Punctul numărul 2, vorbim puțin și despre corectitudine politică. Și da, suntem de acord că sistemul comunist a făcut o grămadă de lucruri oribile. Dar nu este vina politicienilor, nu este vina unor oameni care pur și simplu ocupau niște funcții administrative, erau pur și simplu miniștri de economie și așa mai departe, că aveam o securitate, nu mulțumesc, care omora oameni pe capete. Cred că torționarii comuniști au fost trași la răspundere după Revoluție și nu au mai avut nicio legătură cu politica. Vă spun că fix din cauza asta, oamenii ăștia care erau comuniști și participau în politică, nu au nicio vină, nu mulțumesc. Cred că oamenii ăștia pur și simplu au făcut ceea ce li se cerea, au făcut tot ceea ce era mai bun pentru România în perioada aia comunistă și nu sunt ei motivul pentru care oamenii vreau. Și chiar dacă ar fi fost, vă spune că nu aveau de ales. Cred că pentru fiecare securist mai erau încă 2 securiști pe capul lui care să lichideze în momentul în care nu făcea ceea ce dorea statul. Era o presiune enormă pe acei oameni, nu este vina lor. Și cred că oricum dacă populația vrea să-i voteze, să-i voteze. Asta este democrația. Când să nu ne pasă de trecutul unei persoane și să oprim posibilitatea de a candida unei persoane imediat cu niște criterii arbitrare, cred că asta nu este democrație. Deci vorbim aici despre politicieni și înalți funcționari de stat. Sunt oameni care au activat și au urcat în ierarhia comunistă și e clar că le-au plăcut funcțiile respective și s-au asumat când le-au ocupat că o să facă lucruri nasoale, dar nu e interesant. Nu toți au făcut lucruri nasoale. Ministrul Economiei de pe vremea aceea omorau oameni, în niciun caz. Credeți că doar un segment specific de oameni erau cei care chiar omorau, erau din securitate. Nu toată lumea era de vină. Cred că la nivel de corectitudine politică, oamenii ăștia trebuiau să candideze. Nu mulțumesc. Să intrăm și în punctul numărul 3 al politicii, care este, cred că, cel mai important și cu care echipa guvernului nu a interacționat deloc, este calitatea asta politică. Noi nu aveam nicio alternativă. Pentru că la vremea aceea, pentru a căpăta o oarecare experiență politică, pentru a fi, nu știu, ministrul economiei, ministrul sănătății și așa mai departe, trebuia neapărat să fie în acel partid. Și vă spun că dacă noi mai lăsam pe acești oameni să candideze, cine mai era pur și simplu apt să vrea conducerea? Vă spun că singura alternativă, pe lângă acești comuniști care, da, aveau experiență politică, erau doar niște profesori universitari care nu aveau deloc în urmă experiență politică. Și eu cred că este foarte importantă calitatea politicii, era foarte important să avem niște politicieni care, până la urmă, ar fi reușit să restabilizeze țara după Revoluție. Pentru că țara era vai de capul ei după acea Revoluție, avea nevoie de niște oameni puternici care să vrea puterea și să stabilizeze toate lucrurile care s-au întâmplat. Dacă nu le-am fi permis acelor oameni să candideze măcar, ei bine, cred că ne-am fi ales cu o conducere incompetentă, cu o conducere care ar fi instabilitat nu mai mult, nu mulțumesc, și mai mult țara, o conducere care ar fi făcut mult mai mult rău decât bine, care probabil ar fi fost schimbată odată la un an sau 2 din cauza nemulțumirii populației. Deci aveam nevoie de politicieni buni ca țara să supraviețuiască și ăsta era imediat principalul nostru obiectiv. În cel mai rău caz în care alternativa noastră de politicieni sunt super stupizi, există expertiză externă la care puteau oricum să apeleze. Nu vedem care e expertiza asta la care nu au deloc ei acces despre care vorbiți. Expertiza externă, adică alte state care ar fi putut să intervină la noi,
sau pur și simplu faptul că oamenii nu ar mai fi votat. Cred că în niciun caz România era izolată după Revoluție, trebuia să se descurce singure. N-avea legături și chiar dacă, să zicem, populația îi dădea jos pe acei oameni și vota pe alți oameni mai competenți, tot pierdeam o grămadă de timp din cauza deciziilor acelor oameni. Deci cred că la nivel de politică, politica ar fi avut enorm de mult de pierdut dacă se aplica moțiunea. Eram incorecți, nu eram democratici și mai mult decât atât, ofeream niște avantaje unor oameni care nu erau apți să conducă la nivel politic și cred că acest lucru ar fi avut o grămadă de dezavantaje la nivel de populație. Deci punctul de politic îl câștigăm. Vorbim acum puțin și despre populație. Și haideți să ne întrebăm acum de ce s-a întâmplat această revoluție. Oamenii nu aveau o problemă inerentă cu sistemul comunist, pentru că le oferea joburi, le oferea stabilitate. Aveau o problemă cu sistemul Ceaușescu. Aveau o problemă cu Ceaușescu și cu tot cultul pe care l-a creat, cu faptul că avea o securitate care îi prindea la fiecare colț. De asta mi-a dat sistemul comunist jos și faptul că a trecut la democrație a fost mai degrabă vina contextului internațional de atunci, faptul că toți vecinii noștri din Europa scăpau de comunism și treceau la democrație, ăla era trendul, dar totuși populația prefera comunismul. Așadar, odată cu Revoluția, aveam în sfârșit un sistem democratic, un lucru minunat. Dar populația încă avea o mentalitate comunistă. Oamenii încă se gândeau cu nostalgie la comunism și le era chiar frică de democrație. Mulțumesc. Acum întrebarea care se pune este cum făcea ca această populație să dorească să abordeze o mentalitate mult mai democratică, să abandoneze vechile valori comuniste. Prin a-i forța să aleagă niște oameni liberali, precum Ion Rațiu sau Câmpeanu, sau prin a le oferi niște politicieni comuniști care totuși făceau tranziția asta ușor și încetul cu încetul. Și vă spun că dacă s-ar fi aplicat moțiunea și aveam doar niște liberali care pur și simplu privatizau totul și n-aveau nicio legătură cu opinia populației, oamenii ar fi fost și mai curioși, oamenii s-ar fi revoltat și mai mult, cred că instabilitatea socială ar fi crescut și mai mult. Cred că aveam nevoie pur și simplu de o tranziție foarte înceată de la acest sistem comunist, care a stat pe capul nostru timp de 40 de ani și soluția lor ar fi adus o schimbare bruscă, care i-ar fi speriat și mai mult pe oameni de democrație, i-ar fi făcut pe oameni și mai violenți. Deci cred că la nivel de cum îi schimbam această mentalitate a oamenilor, am schimbat-o fix prin acești foști politicieni comuniști care ușor și încetul cu încetul îi aduceau pe oameni pe urmă în simbolurile astea ale democrației. Și cred că stabilitatea asta pe care am obținut-o era cea mai importantă și mult mai importantă decât faptul că nu am privatizat totul foarte rapid sau că nu am fost corect față de anumiți oameni, pentru că odată ce dispărea stabilitatea, pur și simplu țara se ducea, cred că era super important să-i menținem pe oameni calmi, pentru că fix după Revoluție ei erau super violenți, se băteau unii cu alții, ieșeau la proteste constant, era o țară pur și simplu în anarhie. Aveam nevoie de stabilitate, aveam nevoie de o tranziție ușoară. Deci la nivel de populație i-am fi câștigat și chiar i-am câștigat mult mai ușor și mult mai rezonabil prin tranziția asta ușoară. Așadar, credem că din toate aceste motive nu ar trebui să votați moțiunea. Mie îmi pare sincer rău, dar lucrurile nu sunt chiar așa de simple. Nu așa funcționează politica. Nu poți spui doar cine are voie să candideze și te aștepți ca lucrurile să funcționeze bine. Trebuie să fie și altcineva care să candideze în locul lor. Și cine să candideze în locul lor? Mi se pare că aici am avut două răspunsuri pertinente. În primul rând, era zero empatie pentru opoziție. Ion Rațiu, Radu Câmpean n-aveau credibilitate deloc în fața populației. Oamenii ăștia despre care ni se vorbea acum că ar fost o opoziție relevantă, păi s-au strâns oamenii în fața PNC-ului, urlând Ion Iliescu președinte, nu că o poți fără minte. Mi se pare că oamenii ăștia îi urau opoziția tocmai din cauza lucrurilor pe care le reprezentau, tocmai din cauza schimbării pe care o propuneau, pe care oamenii nu o voiau în secunda aia. Nu așa voiau ca lucrurile să se întâmple. Nu voiau ca cineva să-i patroneze, să poată să-i dea afară de la locul lor de muncă unde ei produceau. Mentalitatea era destul de închisă. Mi se pare că urau opoziția și nu ar fi lăsat pur și simplu situația să treacă așa, pur și simplu. Am rămas cu Ion Rațiu și cu Radu Câmpeanu, să alegem pe cineva și să fim mulțumiți. Mai departe,
e nevoie de foarte mult brain power și chiar nu era de unde. Ne vorbește Teo pe ultimul discurs de pe G3, care nu e prea târziu, să ne spună că, băi, erau partidele astea clasice care știau să facă politică. Totuși, până în 1996, când au preluat puterea, cumva toți specialiștii ăștia s-au evaporat. Empiric nu aveam alți oameni și dacă vine vorba de expertiză străină, și în 1996 trebuia să fie expertiză străină și n-a fost. Ne vorbesc despre faptul că vorbim retorică și că nu argumentăm, dar ne mint în față când ne spun că situația putea să fie mai roz. Nu aveam o alternativă reală și dacă aveam oamenii, nu o voiau. Punct. Mai departe. Al doilea punct despre stabilitate și ce voiau oamenii. V-am zis că situația nu era alb și negru. Nu e o lipsă de respect. Iertați-mă dacă asta s-a înțeles. Nu ignorăm victimele. Dar erau și alți oameni pe lângă victimele alea. Erau și oamenii aia care spun, băi, ce bine era pe perioada ceașcă. Și dacă au fost mai mulți, asta a fost un eveniment nefericit. Faptul că au fost mai mulți. La întrebarea de ce s-a făcut Revoluția, răspunsul nu este altul decât de ce l-au votat pe Iliescu dacă Revoluția a fost așa de semnificativă. De ce nu s-au unit și de ce n-au luptat toți împotriva a ceea ce s-a dorit în timpul Revoluției. S-au trădat românii cu românii și din păcate așa funcționează democrația. Nu puteam să spunem, nu, n-aveți voie pentru că ați făcut Revoluția. Automat n-aveți voie să-i mai votați pe ăștia. Dacă ăștia au convins, ăștia rămân. Mai departe, atâta s-a înțeles din discursurile noastre, că Iliescu a fost bun. Măi, era nevoie de un ghid. A liniștit o întreagă populație. Erau mulți care erau înfricoșați, au trăit un stil de viață până în punctul ăla și deodată lucrurile trebuiau să se schimbe. Venea germanul să-l patroneze. Mă, eu știu că acum apare de râs, dar oamenii ăștia plângeau și zbierau în piața universității că cum se poate așa ceva? Și îi răspundea altcineva nervos, păi da, dacă nu muncești, te dă afară. Măi, lucrurile astea erau foarte greu de conceput, că e chestia asta, să poți să fii dat afară, să nu mai ai ce să mănânci. Măi, erau niște frici reale pe care Iliescu a încercat să le aline și nu numai că a încercat să le aline cu retorică, el chiar a ținut economia aia centralizată comunistă până în 1996 și nu zic că a fost neapărat bine dacă privești holistic, dar de asta aveau oamenii în momentul ăla nevoie și să spui că nu aveți voie să credeți în chestia asta, nu aveți voie să vă fie frică de lucrul ăsta și nu aveți voie să votați corespunzător, este o încălcare grosolană a democrației. Ce ne spun ei? Că este mult, mult mai important să facem dreptate și că și acum, dacă ești la închisoare, nu poți să candidezi. Ăștia nu erau la închisoare. Bun. Al treilea punct. Al treilea, și da, pentru că poate era un ministru economiei. Și al treilea punct legat de, este asta o soluție reală și legitimă. Măi, securitatea ar fi sabotat tot, pur și simplu. Lucrurile ar fi arătat poate mai rău acum. Mai departe, nu este nici pe aproape democratic și în al treilea rând, ce vor politicienii corupți? Să fie la putere și să nu fie trași la răspundere. Nu e mai bine că am putut să-i tragem la răspundere? Eu chiar îi cred pe oamenii care au votat în 90. Chiar cred că a fost foarte greu pentru ei atunci și mi-e milă de ei. Dar știți de ce? Pentru că e trist că a trebuit să aleagă între două lucruri foarte importante pentru ei. Unu, motivații pragmatice pe care ni le-a portretizat și opoziția și suntem de acord cu ei. Între să continuăm socialismul, lucruri de care ne pasă pentru că nu putem să ne bazăm pe capitalism acum, versus capitalism. Deci a trebuit să aleagă între considerente pragmatice de tipul ăsta și principiul simplu că nu vrei să-i vezi sus pe ăia care te-au rănit înainte. Acum, știm cu toții, românii e practic și descurcăreți, așa că între astea două rele au ales-o pe aia care s-a părut mai bună. Și anume, au ales avantajele pragmatice. Dar mie mi se pare trist că a trebuit să facă compromisul ăsta. Mie mi se pare foarte trist că a trebuit să îndure după aceea să-l vadă pe Iliescu acolo sus, chiar dacă știau că el este vinovat într-o anumită măsură, pentru că era singurul om care putea să facă măsuri de stânga într-un oligopol care era marele FSN. Hai să vorbim despre ce s-a întâmplat în dezbaterea asta pe ambele părți. Ceea ce v-am adus eu de pe primul discurs a fost în principiu, cu care au interacționat foarte puțin. Explicațiile cred că rămân în picioare, dar o să adopt și eu o tehnică de la opoziție și o să folosesc retorică. Cum vă simțiți voi, știind că
Singurul motiv pentru care l-am votat pe Iliescu e că el controla media și, în general, el controla stânga. Pentru că nimeni nu mai putea să mai vină să facă o nouă stângă în condițiile în care exista FSN-ul. Argumentul pe cealaltă parte despre principiu este despre dreptul la vot. Răspunsul nostru a fost dreptul la vot nu e absolut. Toată chestia aia cu închisoarea nu e ca să vă spunem că e omul care e la închisoare și feseniștii sunt același lucru. E ca să vă dăm un alt exemplu în care, principial, în societate, acceptăm să limităm dreptul ăsta la vot. Deci, în punctul ăsta, credem că am arătat că e mai important să dai dreptate oamenilor care au suferit, care erau mulți, nu erau o minoritate, decât să lași dreptul ăsta la vot așa, la liber. Acum, al doilea punct pe care l-am adus noi. Motive pentru care e noua clasă politică mai bună. Și singurul pe care aș vrea să-l rețineți este cine era noua clasă politică. Erau sindicaliști. Erau oamenii care au format partide imediat după 90, care erau ăia de jos, care aveau 0,05%, dar oamenii care n-au avut nicio șansă și au fost sufocați de FSN și în care, în realitatea noastră, în ceea ce vă prezentăm noi, ar fi putut să se coalizeze și să formeze o stângă nouă. Vedem că nu suntem singurul stat în care s-ar fi întâmplat asta, în Cehia s-a întâmplat. Versus Slovacia, care nu a avut măsuri din astea și în continuare guvernată tot de Partidul Comunist. Nu se mai numește așa, dar tot ăia sunt. Acum, ce ne-a mai adăugat opoziția? Ne-a spus că e discriminare să-i pedepsești pe oamenii care au greșit. Da, sună foarte bine. Și singurul răspuns pe care l-au avut la asta, ca să vorbăruiască, a fost că, de fapt, oamenii ăștia n-au greșit. Adică, vă pune, cu ce a greșit ministrul economiei? Un exemplu, el e ăla care semna toate decretele alea care spuneau să raționalizăm mâncarea. El e ăla care a semnat tot felul de chestiuni de Uniunea Națională. Nu trebuia să fie el funcționarul ca să fie de vină. Simplu fapt că a închis ochii la niște lucruri, simplu fapt că a semnat niște hârtii, înseamnă poate mai mult decât ce au făcut opționarii. Și acum, ultimul punct pe care mi l-au adus, așa răzleț, după aia l-au lăsat, a fost ăsta că comisia, de fapt, nu are cum să-și dea seama de niște lucruri. Astea sunt discuții care se țin pe securitate, pentru că e simplu să te uiți cine era primar, cine era deputat, cine era senator. Asta n-a ajuns să conteze. De ce câștigăm? Pentru că conținutul nostru rămâne în picioare, pentru că a venit de la 1 și pentru că ei n-au fost comparativi. Ei au vorbit despre situația aia, ce făcea stânga în situația reală. Nu au vorbit despre ce ar fi făcut stânga în momentul în care n-ar fi fost sufocați de FSN. Considerăm că am câștigat dezbaterea. Mulțumim frumos din nou ambelor echipe. Vedeți în București o cool de record. Încă un rând de aplauze pentru dumneavoastră. Mai invităm pe domnul să iasă afară, să delibereze decizia și trebuie să fie o serie de anunțuri pe care o să le facem. Vă rugăm să nu părăsiți sala pentru că o să începem cu un videoclip de prezentare pentru o competiție. Dacă se află Cristian Iacob în sală, îl așteptăm în spatele scenei. Mulțumim! Bun. Nu știu, se aude? Da, se aude chestia asta. Mai și bate asta în față. Bun, legat de Cropen. Vă așteptăm, ați văzut toate datele, 24-26 aprilie. Sperăm că se va ține în contextul, Se va ține!
Ok, se va ține. Așa. Câteva detalii suplimentare despre chestia asta. Vor fi două aplicații de DCA în regim open. Restul detaliilor le veți primi curând. Încercăm să facem un tip cât mai mare de echipe. Momentan trebuie să mai rezolvăm niște mici probleme organizatorice, dar în principiu trebuie să rețineți că e o competiție super faină la Timișoara. Au mai fost multe ediții, sperăm mulți dintre voi au fost acolo. Vă așteptăm cu cel mai mare drag la Timișoara să veniți, să ne distrăm, facem o competiție super faină. Ne auzim! Acum, nu știu dacă știți, era o persoană, Mădălin Gureanu, care a organizat mare parte din evenimentele din Sfântul Gheorghe. Din păcate, el s-a mutat la București și, deși competiția asta avea tradiție să fie organizată de el, a lăsat un pic, să zicem, un gol de organizare. Cineva a avut curajul să vină și să organizeze competiția aceasta, chiar dacă nimeni n-a mai făcut-o până acum, de unul singur înainte, și acea persoană este Vlad Vidican. Și vreau să-l invit în față să ne spună câteva cuvinte. Bună ziua! Mulțumesc tare mult pentru invitație. O să structurez și eu discursul 3 minute. O să încep cu o scurtă lecție de istorie. Apoi am să trec la niște mulțumiri și la sfârșit am să vă las cu ceva motivațional din partea mea. Deși cumva poate părea de așteptat, nu o să mă refer la comunism, dar am să vă întreb, câți dintre voi aveți 18 ani sau sub 18 ani? Să aplaudă în sală. Asta înseamnă că acum 14 ani, când s-a organizat prima competiție Senior City of Debate, aveați maxim 4 ani. Poate câțiva dintre voi nici cu care nu erați născuți. Deci, pot să spun cu mâna pe inimă și cred că nu mă puteți contrazice, că această competiție deja a intrat în istoria dezbaterii. În mare parte, primele 10 ediții și existența acestei competiții se datorează într-adevăr bunului nostru prieten Mădălin Gureanu, căruia vreau să-i mulțumesc și știu că ne urmărește cumva și o să afle despre mulțumirile noastre și o să aprecieze faptul că nu l-am uitat. Vreau să mulțumim cu niște aplauze pentru că el a creat în 4 ani de zile m-a sunat, a spus, uite-te Vlad, eu vreau să încep un nou capitol al vieții mele, dar nu vreau ca acest proiect să moară, te rog frumos, ajută-mă, vreau să duci mai departe. Și atunci mi-a venit în minte cumva o veche dorință de-a mea, de când eram debater, în care am spus, când o să ajung într-o poziție care să-mi permită acest lucru, voi face o competiție de dezbatere exact așa cum mi-am dorit-o eu atunci când eram debater. Și atunci m-am luat cu Alexandru Ivanoși, pe care Bebe, pe care știți cu toții și care am am luat toate feedback-urile pe care le-am avut de la cele 10 ediții anterioare ale Senior City of Debate. Am trecut prin absolut fiecare foaie de feedback și am găsit care sunt problemele pe care doream să le rezolvăm, care încă existau în această competiție. Le-am pus frumos pe hârtie, am făcut un plan beton și Bebe tot când spunea, Vlad, știi, cumva ai vorbit cu doamna directoare de la Mihai Vitează, care ne ajută foarte mult. Zic, măi, nu, nicio problemă, o știu pe prof, mi-a fost profesoară 4 ani de zile, suntem prieteni, nu o să fie nicio problemă. Măi, ești tu sigur? Dar nicio, să vezi. Am făcut un plan bombă, m-am dus la doamna directoare, mă aștepta și zic, uitați, doamna directoare, știți, competiția, da, ce dorești? Zic, uitați, participanții s-au cam plâns că nu e bună mâncarea. Vreau să hrănesc, să participanții să ia masa la cantina liceului. Așa ceva nu se poate. Câți participanți aveți? Păi ne-am gândit cam 210 participanți, am spus vreo 50 de arbitri, plus încă 50 de voluntari. Așa ceva nu se poate. Deja a început să crească tensiunea. Nu se poate așa ceva, nu mă bazam că să... No, ce mai vrei să faci? Păi știți, vrem să facem anunțurile în sala de sport, are o acustică cumva ciudată, nu se aude, am vrea să izolăm fonic sala de sport. Păi cum vrei tu să faci asta?
Că știți, m-am uitat la Deadman și am văzut cu niște mochete și vreau să le montez pe pereții sălii de sport. Vrei să dai gol în sala de sport, e nebunit? Deja mă roșise, aproape îmi deau lacrimile. Ce mai e? Păi știți, aș vrea să cazăm oamenii la așa ceva, nu se poate. Eu n-am internatul, gata. Efectiv, m-au năpădit toate emoțiile. Am zis, eu nu pot să renunț la așa ceva. Am zis, bine, doamna directoare, dacă nu putem să discutăm, atunci vom realiza la un alt liceu treaba asta. Toată competiția, o mutăm, nicio problemă, v-am cerut ajutorul, nu mi l-ați dat, nu este nicio problemă. Asta este viziunea mea, vreau să implementez, mergem la o altă școală și plătem la o altă ușă. În momentul acela, a schimbat fața, a pus la telefon și a zis, Liga, câte locuri avem în cantină? Restul este istorie, vedeți? Și vedeți în acest format, această viziune a lui Mădălin și după aceea mea și a lui Bebe s-a transformat în ceea ce, cu mândrie și fără putință de tăgadă, putem să numim cea mai bine organizată competiție de dezbatere din România. Și pentru asta vreau să mulțumesc tuturor oamenilor implicați, tuturor voluntarilor, care își dau dăruirea și fără de care competiția aceasta nu ar putea exista așa cum sunt. I-ați văzut și vă rog să apreciem printr-un rând de aplauze. Bineînțeles, videoul pe care i-am mulțumit deja și noului val cumva de voluntari care au început să implice și mai mult în organizare și cumva mi-au luat locul deja și sunt foarte mândru de ei pentru lucrul impecabil pe care l-au făcut. Este vorba despre Bogdan Teodoran, Dora Mcaia, Mihai Corbeș și Administrare. Competiția asta mai are 4 ani până la majorat și sper din tot sufletul ca la ediția cu numărul 18, deja această competiție să nu mai devină, să nu mai fie un grup de oameni care organizează competiția, ci să devină o organizație autosustenabilă care în fiecare an cumva se organizează prin inerția oamenilor care au mai organizat înainte această competiție. Și încă o dată vă mulțumesc foarte mult că faceți acest lucru posibil. Am zis că unde am vrut să ajung cu toată chestiunea asta, cu cât de mult poate conta viziunea unui om care este dusă până la capăt, este sfatul meu adresat vouă, ca niciodată să nu vă lăsați bătuți. Oricât de greu vi s-ar părea sau imposibil sau mărețe vi s-ar părea visurile pe care le aveți sau planurile pe care vreți să le puneți în aplicare, să știți că este posibil și depinde numai de voi. Și de ce spun acest lucru? Și ajung acum la ultima parte, și anume la chestiunea motivațională cu care vreau să rămâneți. Câți dintre voi v-ați gândit măcar o dată ce bine ar fi să câștig la loto, câte multe lucruri aș putea să fac cu 10 milioane de dolari? Câte lume? Haideți să aplaude cine s-a gândit cel puțin o dată la care. Toți am avut un moment la care ne-am gândit ce am face și cât de mult ne-am dorit să vină peste noi să câștigăm un bilet la loto. Ce ar fi să vă spun că, de fapt, toți dintre noi suntem câștigători a unui bilet loto și cam așa din experiența mea în dezbatere, știu că foarte mulți aveți tangențe cu matematica sau învățați la profiluri de Matinfo. Pentru mine, mereu matematica a fost știința în care am avut cea mai multă încredere și niciodată nu mi-a pus îndoieli. Ei bine, studiind cumva chestiunea asta a probabilităților, am dat peste un articol care explica, un grup de matematicieni a explicat că existența noastră, faptul că noi ne-am născut pe acest pământ, fiecare individual în parte, au transpus această probabilitate într-o formulă matematică care era o funcție care tindea spre 0 și orice funcție care tinde spre 0 poate fi egalată cu 0. Deci, practic, au demonstrat matematic, pe baza unei cele mai exacte științe pe care omul a descoperit-o până în prezent, că existența noastră este contrazisă de matematică. Că noi, ca indivizi, personalitățile noastre, nu ar trebui să existe. Și totuși noi existăm. Și atunci, tot acest grup de oameni a comparat propria noastră existență cu cel mai mare bilet la loto pe care îl poate cineva câștiga. Și noi suntem câștigătorii și deținătorii acelui bilet la loto prin simpla noastră existență. Deci,
când vă gândiți că ar fi fain să câștigați 10 milioane de euro la loto, să știți că simpla voastră existență valorează de 100 și de 1000 de ori și de un infinit de ori mai mult, pentru că suntem un miracol. Și atunci, noi, față de noi, avem o responsabilitate să ne folosim de acest miracol și să ne gândim exact la fel, cum spunem, ce ar fi și cât de multe lucruri aș face dacă aș câștiga o sumă mare de bani la loto, exact așa să vă dați seama cât de mare este responsabilitatea față de voi și față de semenii voștri a propriei voastre existențe. Și asta înseamnă că fiecare minut care trece din viața asta scurtă a voastră merită trăită din plin și fiecare idee pe care doriți să o realizați nu este deloc imposibilă, pentru că imposibilul deja s-a produs prin simplu fapt că ne aflăm aici. Vă mulțumesc tare mult! Dar și pentru sprijinul tău la această competiție, dar și tu și eu și toți din sală știm cât de greu este să organizăm o competiție când vine vorba de resursele financiare și de sprijinul efectiv din partea externului. Așa că o să primim câteva cuvinte din partea reprezentantului Covalac, care se află astăzi aici, care de 4 ani Covalac și-a pus numele pe St. George City of Debate și îi mulțumim că are încredere în acest proiect. Ne ține câteva cuvinte și să asistă la decernarea premiilor Anda Dobre. Sunt mulți oameni în sală aici care merită multe felicitări. Dar aș începe cu voi, cu elevii, în primul rând pentru că vă interesează temele importante, pentru că vă permiteți luxul gândirii critice, care este un lucru nemaipomenit, și, nu în ultimul rând, felicitări tuturor celor care au organizat și au făcut aceste lucruri să se întâmple. Și ca să nu mai stăm cu foarte multe mulțumiri, să trecem direct la decernarea premiilor de începători, invitând în față echipa de zi aceste competiții. Se aude? Înainte de a afla dezmădământul finalei de începători, este plăcerea noastră să invităm echipele semifinaliste care obțin locul 3 la secțiunea de începători, Pache și SG3. Iar acum, după o finală foarte strânsă între echipa guvernului Pro-Debate și echipa opoziției Spirit Debate Club Tulcea, cu un rezultat split de 4-3, echipa care câștigă la secțiunea de începători la St. George City of Debate ediția 14 este Spirit Debate Club Tulcea. Și să invităm pe scenă și locul 2 de la secțiunea de începători, clubul Pro-Debate. Iar acum, pentru a continua decernarea premiilor pentru top 10 vorbitori la secțiunea de avansați, îi invit pe Irina Myers și pe Ștefan Matei. Pe locul 10, din echipa It's Staying Home, Dănuț Chiru.
la egalitate de puncte, pe locul 8, din echipele Padawans și Coaliția 65, Vlad Ionescu și Ana Maria Petcu. Bun. Pe locul 7, din echipa Padawans, Andrei Ștefan Oprișescu Tulcheru. Iar acum, pe locul 6, l-ați văzut dezbătând în această finală, din LDC București, Teodor Crama. Iar acum, pe locul 5, tot din echipa It's Staying Home, Cristian Budană. Pe locul 4, din echipa Coaliția 65, Marta Ștefănescu. Iar acum top 3. Al treilea, cel mai bun vorbitor de la SG14 din echipa Padawans, Valeriu Cărășel. Pe locul 2, din echipa Șacali Tank, Otilia Iacob. Iar acum, momentul mult așteptat, cel mai bun speaker de la SG14 din echipa Coaliția 65, George Mihățel. Bă, sincer să fiu, chiar nu credeam că o să se întâmple asta vreodată. Îmi aduc aminte când am fost la primul meu SG și stăteam în sala de finală și cred că în anul acela era Pro Debate-ul în finală și stăteam și mă uitam la băieți cum dezbat, care, mă rog, au pierdut ulterior cu split 5-4 cu Zănăi Viniță și din Banat, dar stăteam și mă uitam și eram, bă, dar chiar nu joacă rău, adică chiar mă conving, mă, incredibil. Și ulterior, Chris, din acea echipă, a ajuns să mă trăinească pentru această competiție, la care se adaugă și de asemenea Lucian Stroia, care ne-a ajutat extraordinar de mult. Și acestea sunt cele două persoane în care, cred că atât din perspectiva mea cât și a echipelor mei de echipă, vrem să le mulțumim extraordinar pentru că au presupus și sunt în continuare niște trainerii noștri care ne ajută foarte, foarte mult la dezbatere. Mulțumim pentru absolut toată competiția și consider că fără comunitate, fără voluntari, fără arbitri, fără debateri, fără oamenii ăștia minunați care în fiecare zi vin și luptă și vorbesc public pentru idealuri, sunt deschiși, suntem o asociație frumoasă care credem că vom ajunge departe. Vă mulțumesc! Rămâneți pentru câteva poze.
cine a câștigat această competiție. Dacă tot suntem la capitolul de a recompensa persoanele care s-au remarcat la această competiție, cred că există o categorie, puțin să zicem, subestimată, care s-a făcut remarcată la această competiție. Și aș vrea să recompensați voi, să-i premiați voi cu aplauze, dacă v-a plăcut competiția aceasta, pe voluntarii de la această competiție și invit în față cu această ocazie. Mulțumim foarte frumos! Înapoi echipei de zi. Înainte de a afla rezultatul finalei, există două echipe care merită aplauzele voastre de la secțiunea de avansați care au obținut locul 3, Padawans și CNLR DC. Invităm celor finale, Alexandra Firescu. Echipele să începe scenă. Și o curtă. Întregului complet de arbitri, am vrea să felicităm ambele echipe pentru un meci absolut super. Felicitări! Și acum, pentru că trebuie până la urmă să avem un câștigător, după o decizie disputată aproape la fel de tare ca și acest meci, într-o decizie split de 4-3, câștigătorul Sanger City of Debate, ediția 14, este echipa Guvernului. Felicitări! Ok, sunt drăguși, deci o să țin chestia asta cât se poate de scurtă. Pentru noi, competiția asta a însemnat extrem de mult și pentru mine special, și cred că vorbesc și pentru colegii mele când spun asta, a însemnat faptul că
am reușit să ne recâștigăm încrederea în două valori foarte, foarte importante ale comunității de dezbateri și credem că faptul că am ajuns în poziția asta e o ilustrare a valorilor lor. În primul rând, valoarea lucrurilor în echipă, care uneori se pierde în detalii, uneori se pierde în subsoluri, uneori pare că contează mai tare ce face fiecare vorbitor individual, cum se descurcă el, să dea el cel mai bun speech, dar cred că faptul că am ajuns aici și faptul că prin toate meciurile am reușit să trecem fiind o echipă și stând împreună și strângând rândurile de fiecare dată când am avut o problemă, cred că arată că încă trăiește foarte tare valoarea asta a lucrului în echipă, în comunitatea de dezbateri. Cred că pe lângă asta, ce mai ilustrează faptul că, nu știu, suntem aici, e faptul că se pot face lucruri și se poate ajunge la lucruri poate inimaginabile inițial, dacă ești dispus să depui efort și să muncești foarte mult. Am stat extrem de mult timp gândindu-ne și răzgândindu-ne asupra cazurilor ăstora pentru competiția asta și vrem să mulțumim tuturor celor care ne-au ajutat înainte de competiție, trainerilor LDC și vreau eu personal să mulțumesc și trainerilor Lotului Național de Dezbateri, dar vrem să mulțumim și fiecare persoană care am interacționat la SG, fiecare persoană care am jucat pe parcursul meciului, pe parcursul competiției esteia, fiecărui arbitru, evident voluntarilor și organizatorilor. Pentru noi a fost o experiență minunată și sperăm că așa a fost și pentru voi. În același timp, vă rugăm să acordați un rând călduros de aplauze și pentru ei. Eu nu am un discurs despre valori, dar de 2 ani jumate fac dezbateri și nu m-am oprit din a fi fascinat. Îmi place să cred că am mers la 90% din competițiile la care puteam să vin și nu aș de mult pentru că îmi place să mă aud cum vorbesc, cât pentru cum am schimbat de când fac dezbateri. Și chestia principală e că gândești, te dezvolți pentru că faci ceva, în timp ce majoritatea oamenilor pur și simplu refuză să se dezvolte sau să iasă din zona de confort. Cred că dezbaterile m-au scos din zona de confort, m-au făcut să fiu cine sunt. Dacă n-ar fi fost dezbaterile, nu n-aș fi cunoscut toți oamenii pe care îi apreciez. Vrem și noi să mulțumim, evident, vrem să mulțumim organizatorilor, vrem să mulțumim completului de arbitri, celor 3 arbitri. Vreau să mulțumesc foarte mult coechipierilor mei din Occult Records. Nu știu, eu sunt nou în chestia asta, dar ei spun Ian și Asteca și sincer m-am simțit ca și jucând cu niște staruri, a fost extraordinar de intens. Noi împreună ca și echipă vrem să mulțumim mai multor persoane speciale de la noi din regiune. Vrem să-i mulțumim în special lui Lucian Stroia. Și vrem să mulțumim extraordinar de mult lui Răzvan Bârșe și Raluca Cărare. Eu personal vreau să mulțumesc extraordinar de mult lui Cristi Iacob. Și în ultimul rând, sunt egoist, așa că o să fac o mulțumire proprie și separată. Vreau să-i mulțumesc extraordinar de mult lui Valentin Bogulean, cu care, deși n-am jucat la competiția asta, mă înțeleg extraordinar de bine și cu care m-am înțeles cel mai bine de până acum. Și gata, cu ocazia anunțării Cropenului, la care de-abia aștept să vă văd, sper să joc, dar la respectiva competiție și eu și Vali ne dorim extraordinar de mult să jucăm cu o persoană specifică și sperăm că dacă vede speech-ul ăsta de mulțumire are de gând să joace cu noi, așa că cu ocazia asta o rugăm pe Oana Voiculescu să joace cu noi la Cropen. Ne vedem la anul. Nu-mi place niciodată când se apropie momentul ăsta,
Pentru că în momentul în care plecăm toți care ne cunoaștem în comunitatea asta și revenim la viețile noastre normale și plictisitoare din viața de zi cu zi și nu mai gândim la fel de mult cum ar spune cineva. Dar, înainte să plecați, vă mulțumim tuturor. Vă mulțumim arbitrilor care stați și dați în timpul vostru pentru a ajuta copiii de ei să se dezvolte și să gândească. Vă mulțumim celor care veniți aici să jucați, să câștigați și să pierdeți, pentru că e important ce se întâmplă. Mulțumim echipei de CA care a venit și a stat să dea moțiuni, să discute și să lucreze foarte eficient pentru ca această comisie să lucreze foarte bine. Echipii ofițerului Alexandra Firescu, lui Corc, de staff noastră de 3 ani la SG, sau cam de când s-a reinventat SG-ul e și Corc staff noastră aici. Și, na, tuturor. Și lui Mișu care e colegul de aici. Așa. Mie, în general, unul, îmi plac persoanele competente și doi, îmi plac persoanele umile. Rare ori se întrunesc astea două. Noi, debaterii, suntem poate mai competenți și poate mai puțin umili. Există o persoană în sala asta care, deși, bine, eu cu Edmond am muncit cât de clar competiția asta, nu se compară cu lucrurile pe care le-au făcut alți oameni din sala asta. Și există o persoană în sala asta care probabil este cea mai responsabilă de existența competiției astea. Dacă v-ați simțit fericit la competiția aceasta, să știți că este foarte mult din cauza lui. Este o persoană care, deși muncește foarte mult și are un job foarte, foarte, foarte solicitant, după ce obosește la muncă și în sfârșit ai crede că te duce acasă să se liniștească, a venit în ultimele 3 luni de fiecare dată la liceu să se întâlnească, să discute, cum să vă dea vouă cel mai frumoase 3 ore, 3 zile de viața voastră. Acea persoană este Bebe. Sperăm mai viitor să și vorbească. O primăvară frumoasă, multă sănătate, Mișu! La revedere!